Eu, Igor Ciliuță, și căluțul meu fermecat, care azi garantat mi-a dus bucățica mea de pâine, dacă scot ziua în cap. Uite așa o garmoșcă. Și astăzi vreau să vă vorbesc despre blăstămul, frica de blăstăm, și am numit povestirea mea așa că blăstămul, frica de blăstăm sau vine badea din armată. Acum și o clipă să-mi așez cu ochii cum îmi place mie să pot să vă povestesc în voie. Iată, acum sunt a vostru. Care nu știți, eu sunt cel care ajută omul să vadă de unde vine o pornit rădășina și de probleme care o are în viață. Și astăzi vreau să vă povestesc, o zis că dacă nu știi legile și ai făcut o șotie, când te duci la judecată, Doamne ferește să ajungă cineva acolo, nu te mângâi pe cap, ai fost un prost că n-ai știut legea, dar tot ai făcut șotia, drum bun în pușcărie, pentru cei care fac prostii. Dar noi suntem oameni de treabă și cum nu o dai dacă nu știi legea și te sui pe o clădire de 10 etaje și îți imaginezi ca să zbor mai degrabă, mai departe de pământ, oricum nu chiși, măcar că nu știi legea de atracție a pământului, corect? Pornim! Istoria dată a avut loc aici, în Rusia. Care vă vedeți între istoriile mele, nu s-o cotesc să o povestesc pe a ta. Da, am întrebat lumea și mi-a dat voie. Deci cândva, închipuiți-vă pe la începutul anilor 90, sfârșitul anilor 80, într-o familie cu vreo 8 copii, erau vreo 4 fete, vreo 6 băieți. Și vine badea din armată. Pe drum, mergând în tren, găsește o fetiță cu care așa de tare se potrijește, așa se leagă o dragoste de ce nebună de la prima vedere. Băiatul vine cu fata acasă. O prezintă părinților, mamă, tată, e aleasa mea. Eu vreau să înleg viața cu dânsa. Și mama, cam deprinsă după regulile cele sovietice de rob, când n-ai voie să alegi, deoarece noi cum am apărut pe pământ? 9 luni de zile, în pânce la mămica, noi am fost liberi. Vrei întinzi mâna, vrei dai din cior și mămica arată că o dat copchilașul meu de unișcat cioruțul, vrei mănânci, vrei faci nevoie, n-aveai unde faci nevoie, dar era ghine, ca în rai. Și prima zi când noi ne naștem, apărem pe pământ, de obicei vaca când fată, iertați că fac așa o comparație, primul lucru care îl face ca să înceapă a circula în jițăluș sângele prin vine, el linge. Da, pe noi și-o făcut. Am apărut pe lume, ne-o spălat, ne-o gătuit în pelinșele și ele, cum era pe ani și ne-o înfășat ca și cum. Ne-o arătat că să nu te deorgăiești să vrei ceva, ai să șezi. Și așa pușcării legate în pelin și au mai fost încă vreo jumătate de an, poate mai ghine. Și închipuiți neata cam la vârsta asta care o ai vreo 40, 50, 60 de ani, să te înfășuri în pelin și șezi în nevoie neatale cu mujila și bomba și e înfășat, sau dacă ai dat drumul la apă șezi ud, și Doamne ferește să vrei ceva, mai vrei ceva, noi să vezi țâța mamei. Așa am fost noi educați cu sistema, cu mintea noastră de rob în noi, că nu vrem ceva mai bun. Noi trebuie să repetăm viața la toți, ca să știm dintr-un cârt cu tăți. Și ca vine badea din armată cu fata și ei, părinții au văzut-o, au primit-o, dar mama, știți, parcă era un ministru ceva acolo a stării civile. Mama s-a gândit că cum e doarme cu dânsul nemăritată, înseamnă că e o curvă. Și în câteva zile faci tot posibilul ca fetița și boșin să iasă pe poartă. Închipuiți-vă și starea avea e când o dat ce avea mai scump băiatului și ăla. Și ieșind pe poartă se uită la femeia asta care o alungă, fetele babe și de-o lungă dânsa, nu era încă babă, era femeie în floarea vârstei, și fetița și îi spune că nu uita, Chiochi, ai 4 fete, să-ți repete soarta mea.
Și acum ascultați istoria depanată mai departe, că eu am lucrat cu toate fetele din familia aceea, numai cu una n-am putut lucra. Fata mai mare, deoarece mama, toată viața, l-a socotit pe tata că e un prost. Mai mult decât să învârte rulul la tractor, el nu pricepe. Are de rănit balga, tot trebuie de comandat în casă, eu o schâtră, ei erau obișnuit pe mama ei. Și deoarece că a făcut șotea asta, baba a început să o doară cioarele. El se gândea cât de ani îmblă la fermă, mult vașele și în chirostrii, mă chinui, vai și amar de cap, eu am 10 copii. Nu a fost așa. A venit vremea să vadă cum fetele ei plătesc pentru prostia mamei. De câte ori mama își calisește copiii fără să-și dea seama. Acum și o să vedeți. Și ca fratele o rămas, s-o despărțit de dragoste și mai mare, o găsit-o pe una de-amă că, cum așa, gura satului. S-a însurat. Și vine vremea la cea mai mare fată. S-a dus ei prin străinătate, l-a găsit pe unul de ceala care, să-i zicem, un arab, și deoarece diferența de religii, diferența de minte, educație, ea naște o fetiță. Ei se iubeau la nebunie, dar deoarece mama au greșit prioritățile față de Dumnezeu, Dumnezeu și cu Allah i-a împrăștiat. E moare, dragostea ei și-i mare. Deoarece ea, toată viața ei, și-a crescut fetița singură, ea s-a gândit că face ca orice mamă și-al mai ghine. Și feminitatea o transformat în maternitate. Fetița a crescut super-puper egoistă, super-puper eminentă și super grijulie de animale. Acum nu știu cum o să descurce gheata și femeie, că de vârstă de pensie, dar fata e de vârstă de vreo 20 ceva de ani. Și de acum, dacă mai vrea fata ceva, e trăind în sărăcia din Moldova, îi rămâne numai să mai vândă vreun organ, unde scrie două, ca să o poată întreține. Mergem mai departe. A doilea fată, deoarece de frica blăstămului că să nu repete soarta fetei Silea care o a dus-o acasă Badea, îl întâlnește pe un polițai, socotel curtoitare, avea de furcă cu uголовный dela, de este serioasă, unde se dădeau ani mulți, 12, 15, el așa de stăruitor, că la maximum să șadă banditul în pușcărie. Și de frica babei, așa l-o amăjește că eu îți plăcău, măcar că la mutră va așa mare de capul lui. Fata îl crede, mai cu seamă că el avea mașină, avea bani, într-o bortă de Rusie, ce înseamnă asta. Și fata se joacă cu dânsul odată sub o gheală și prinde gravidă. Numai că el nu întreabă și istorie, biografie de viață, din și familie vine polițaiul dat. La polițaiul dat mama tot și-a bătut joc de om. Așa cum a vrut el. Știți cum încânt cu ceala? Uscă-te, muiere, că se uscă. Cum se uscă? Toamna frunza de pe pom, cât ți-ai înșelat bărbatul și ți-ai bătut joc de om. Polițaiul, mama polițaiului, avea doi băieți, pe dânsul și încă pe frați. Și deoarece și-a bătut joc concret, tot a făcut din bărbatul un prostalan, tot vine vremea să plătească. Și cum o să plătească femeia? Că la amândoi copii să naște un copchilaș invalid. Nu-s povești socinite de mine. Asta e adevărul vieții. Și încă ceva, băietul polițist e că o uголовное дело, că undeva într-o Rusie, într-o biserică cam răschită, a fost prădată. Și bandiții, când i-au găsit, polițaiul a dat de o icoană de cei scump care costa vreo 40-50.000 de euro. Era de preț, era lucru vechi. Și el o dă dos din toate acelea lucruri furate din biserică și se împacă că vine la Moscova și o vinde la bandiți, la de ăștia care cumpără. Acei care s-au împăcat să o cumpere lucrul ăsta de antiquariat, cum îi spune, și-au dat seama că e polițist. Și nu a ieșit la cumpărătură. El scârghit, pune icoana înapoi în mașină și pornește în fundoaia și de Rusie la vreo 300 de kilometri.
Numai că pe drum, mergând pe drum bun, ziua așa pe la orele 6 seara, se pune o ceață când nu vezi în fața mașinii și se întâmplă. Și din întâmplare, ori că au vrut să facă o prostie cu un lucru sfânt, pălește o pereche de tineri îndrăgostiți care îi uși de pe loc. Și el, dacă era legat cu lucruri de astea serioase, să nu facă pușcării, îl găsește pe unul, că sunt mulți de ăștia proști acum, care vreau să-și vândă viața, care pe 1000 de euro își vinde 50 de ani înainte. Un caz mai vreo lună urmă l-am descurcat când un băiet s-a vândut, un băiet de-a nostru, s-a vândut o roghie pe 7 ani de zile. L-am mutat sub coadă. Și acei 7 ani de zile s-au transformat că mama să-și ajute copilul să-l vadă în viață, a fost nevoită să vândă 2 apartamente și să vândă o casă pe pământ și nu a fost vândută, nu a fost luată roghii de așa, știți, că pentru ceva. Dar copilașul la vreo 7 ani a murit tata. Și când ne-am făcut un seans de hipnoză de unde s-a pornit programa cu roghie, s-a văzut la cei 7 ani că se dă în screenshot îngândurat și o fetiță din vecină îl întreabă, zici că știu cum te dai în screenshot, dar tata e mort pe laiță. Asta e mintea omului. Polițistul a găsit pe cineva care ședea în pușcărie și îi dă vreo 20 ceva, să zicem vreo 25.000 de euro, că să șadă vreo 12 ani pentru el, cu ușiți 2 oameni. Închipuiți-vă și bagaj duși ghetul polițai. Când l-am găsit eu, când m-a găsit el pe mine, mai gândiți, femeia să nu-l putea să fere alături, că de la dânsul puțeam laștină. El, fetița s-a născut ca și cum doctorii din acel rodom au făcut o greșeală și el și-a pus în scop că doctorii cei trebuie să plătească. Eu îl lămurim, zic, om bun, achită datoriile care le ai și fata să faci sănătos. El o socotit timp de vreo 4-5 ani. Erau 3 doctori care au asistat la naștere într-o rodom de ăsta Curtoi și el știe care doctor și când se duce cu treaba mică la viceu, care se duce cu treaba mare. 2 doctori, datorită la teroare, au murit, au rămas a 3-lea și până la urmă i-au întors o sumă nebună, că eu l-am întrebat, zic, bă, dar suma asta nebună să face fata sănătoasă? Nu se merită, îi se plătește altfel. Și după o prima oră de discuție cu mine, când mă sună adolescent, spune că Igor Vasilievici, dar știți, eu am dormit azi noapte prima dată de când m-am legat cu, să zicem, cu frăsâna și din mine noaptea în zi vedem cum zburau îngeri, deodată mai măței, pe urmă mai mijloșii, mai mari, se ridicau la cer. Zic că e bine, dar și pute din tine, zic că nu pute așa plăcut miroasă. Zic că începem să facem ordine. Numai că nu mai fost dat să facem ordine și ea, că eu am vrut să o văd pe mama lui, deoarece și el și frații aveau câte un copilaș invalid. Nu, mama e sfântă, nu, cum mama să recunoască că noi plătim pentru prostia ei. Nu a fost dat. A 3-lea soră, dintre ei este a 4 surori, la 40 de ani era încă fată mare. El nu știe și are bărbatul în picioare. Nu, de fapt, a văzut la frații, dar la is care mai mașcățel bărbat, nu. A fost cândva și ea îndrăgostită, dar mamii nu i-a plăcut alegerea fetei și a fost nevoită să rămână fată mare până la 40 de ani. A mers cu mine la mănăstire, a pus lumânări și în ziua de naștere nimeni nu știau din colege, dar pur și simplu când încolo, aslantă frăsână, începea a întreba fetele, dar cum să te berberești picioare? Te-ți uitat și că tu niciodată nu te berberi picioare. Dar cum să faci asta? Și când cată, peste vreo 2 luni, dintr-o mare departare, le anunț pe fete că, uite, eu m-am căsătorit, uite, e inelul meu, da? El așa merg cu mine pentru a pune lumânări să mărit. Și asta lucrează. Dacă fata, când cere, nu-și schimbă tendința, să primească și ea și o cerută. Și acum soarta fetei cele mai mici. Ele toate lucrau, trăiau cu frica de blăstăm, că o să rămână singure. Fetița se îndrăgostește de un băiat frumos, floarea satului. Și când, după câteva zile de întâlnire, băiatul îi spune că noi continuăm să ne mai iubim dacă îmi dai odată. Fetița, știind ce blăstăm are la cur,
Chei că de acord, am ușor fetele îi dau la băieți. Când eram noi mai plăcăși fete, puteai să întorci pământ cu cioarele sus, că nu-ți dădeai nimic niciodată. Cam așa era. Avem o frică amândoi. Și după ce îi dă odată, e învățând, să zicem, la Rezan, el în sat, când vine în sat, aude că Ghițișor face nuntă, care le-a fost fricanirilor ca fata să nu facă vroșote la nuntă, să nu spânzure în copac sau să sară în fântână. Pe parcurs, fata îl întâlnește pe un alt Ghițișor. Încep să întâlnească. Și deja nu trăiau după lege, nu erau înscriși. Dar Ghițișor totul făcut-o că să-i dea odată. Și când a venit cazul că ei se înscrie, surorile și câtăpții îți trebuie pe dânsul, ele nu știu că e deja s-au jucat cu ceva, cum s-au jucat cândva mama și tata. Și nevoită să-și iei rămas bun de la Ghițișor, ascultând surorile mai mari. Trece vreo 2 săptămâni și când colo hopa n-a cu nasul mujii la cei mari, că e o zălitit. Aștept un băiețel. Ca să-l fac pe Ghițișor să plătească alimente, fata a făcut și analiză de înca. Nu mai văzut alimente de la Ghițișor. O mărșea cu mine la mănăstire, au pus lumânări și cu câtva timp înainte de ziua de naștere, face cunoștință cu cineva care a fost însurat. Acum mai au un băiețel. Deși vreau să vă spun, blăstămurile e că voi, deși ele lucrează peste generații, voi vă luați de acasă forma gândurilor a cuiva din părinți. Următorul video am să povestesc. Deși fetița ta sau băiețelul tău poartă ochelari, cum lucrează blăstămul ăsta, tu pur și simplu n-ai vrut să o vezi când erai gravidă, posibil pe soacră ta în ochi. Odată ai avut un scandal că tu te-ai măritat și n-ai știut că până a te mărita ai avut o mamă și un tată, la fel și băieții până se însura. Și cum te-ai măritat sau te-ai însurat, Dumnezeu o zis că e puțin, deci să mai dăm o mamă și un tată. Și voi de hâtrenia voastră vor plăti încă vreo 7 generații înainte, dacă nu se opresc aceste blăstămuri. Cam așa e de data asta și dacă aveți probleme, mi le scrieți pe WhatsApp. Dacă sunteți gata să conștientizați că vinovat de modul de viață care îl duci, ești vinovat numai tu și nu-i nimeni altul. Copiii invalizi, ei nu se nasc invalizi, dar ei se nasc o leacă bolnăjori și în timpul ăsta se pornește programa egoism la unul din părinți. Și așa e mică boală, se face invalid pe o viață. Că posibil bunica, toată viața se vadă cum fata ei schinuie cu nepoțica care e invalid. Și când o iei pe bunica la întrebări, Igore, eu am vrut să merg la Divieva, să mă rog, dar tu și-mi propui? Tu vrei să mă înveți minte? Eu vreau să mă duc acolo să mă ajute. Zic, da, asta e programa de rob. Tu ai auzit cândva pe cineva o ajutat la icoana aceea. Și tu ca să nu dai și ai de dat programa de rob, că suntem zgârșiți, mă duc acolo, schic în genunchi, mă scriu un rând și am să aștept, am să mă uit o viață, că eu toată viața ne-am bătut joc de om. Am băut, am fumat și am curbărit. Voi sunteți tare mulți cei care vă uitați la videourile mele. Și eu când vă văd că voi vă uitați, dar vilene să apăsați un clas, să vă împărțiți cu cineva, voi ca și cum sunteți la furat. Știți cu ce minte trăiește hoțul? Am să vă spun un secret, avem pământ, eram la Moldova, avem alghini și la cotile noastre ne-au mai dat acolo vreo 1 hectar și ceva de livadă. Și când ne-am dus la cules la miere, eu așa de tare, îmi făceau cu ochiul mierile și ele se merencu de pe rândurile de alătre, 4 mieri în kilogram și era câte $1 kila, vă închipuiți? Și eu băieț stăruitor, noi toți suntem stăruitori când mă haleavă.
Și așa ne-am făcut vreo 7 toane de miere. De Dumnezeu, și când vine sezonul de vândut mierele, Moldova își strică cu Rusia, ca de obicei. Și amele 7 toane mă uit cum și dă-mi bese. Eu când intram la vaș să rănesc baliga și îi nerosea povitul de miere. Văcuțele mele au făcut din 7 toane de miere, se meream cu așa 4 miere în kil, au făcut lapte. Nu au făcut 7 toane, mai puțin, dar așa papau la miere de săreau fălsile. Și furi, știți cum scrie acolo, zice, din furat n-ai folos. Am verificat. Și posibil că și tu știi de așa, de asta. Numai că, mă rog, noi suntem așa care suntem cei mai hâtri. Numai că trăim mai jos. Tot Europa e spalată de moldoveni, dar niciun european nu a venit la Moldova să spele pe vreun țăran de-al nostru la locul ăla, care îl socotiți că e mai murdar, da? Am fost eu Igor Ciliuț și vă mulțumesc, o zi bună!